You don't know. You don't know the pain, man. Hey Mickey, hey Mickey, oh Mickey, you're so fine, you blow my mind. Oh Mickey, you're so fine, you. Oh Mickey, you're so fine, you blow my mind. Oh Mickey, you're so fine, you blow my mind. Met this boy named Mickey, he had on some yellow dickies. I knew he was a hoe because his neck had hella hickeys. I said it's nice to meet you, shook his hand and it was sticky. I looked into his eyes and then that's when it hit me. I said, oh Mickey, you're so fine, you blow my mind. I just might let you come into my life and waste my time. I don't see no other man, boy you done turned me blind. You make me deaf cause I believe you even when you lying. Never met a nigga like this. Make a bitch wanna cash in all her chips. Tell my friends I'll see you later, girl, I gotta dip. Cause I got a meeting with a man named Tim. But I call him Richard, he's richer than Bill Gates. Gives me wetter than Superior Lake. Takes me on $100,000 dates, and I don't even have to give him cake. He just call me baby, he don't call me Tate. He whip up that white girl, he beatin' okay. I just might marry that new today. But then I found out that Mickey was gay. Oh Mickey, you're so fine. Oh Mickey, you're so fine, you blow my mind. Oh Mickey, you're so fine, you blow my mind. Oh Mickey, you're so fine, you blow my mind. Hey Mickey, Cioby sebagai aku mayo. hey Mickey, hey Mickey, Hey Mickey. hey Mickey, hey Mickey. I wanna X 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 X. I'll make it X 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 X. I wanna X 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 X. I'll make it X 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 X. Beat it up, beat it up, beat it up. Don't be scared, boy, eat it up. Say you got a girl like I give a fuck. If you wanna come, gotta level up. Picky up, picky up, picky up. Legs in the air as to stick 'em up. If you play it right, you can dick me up. Do a line on your dick as a pick me up. Sex me how you wanna. Sex me how you like. Sex me in the morning. Sex me how you wanna. Sex me how you like. Sex me, I'm honey. I'm honey. I wanna X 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 X. I'll make it X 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 X. I wanna X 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 X. I'll make it X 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 X. I wanna X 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 X. I'll make it X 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 X. I wanna X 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 X. I'll make it X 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 X. I wanna X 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 X. Nesse toma cuidado que eu tô pegando fogo. Vai ter que ser certeiro, hoje eu quero bem gostoso. Tá muito quente aqui, eu tô morrendo de calor. Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor? Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau é o extintor. Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau é o extintor. Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor? É tesão ou é amor? Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor? É tesão ou é amor? Ai, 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 você me
toma cuidado que eu tô pegando fogo. Vai ter que ser certeiro, hoje eu quero bem gostoso. Tá muito quente aqui, eu tô morrendo de calor. Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor? Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau é o extintor. Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e teu pau é o extintor. Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor? É tesão ou é amor? Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor? É tesão ou é amor? Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e seu pau é o extintor. Vai, vai, ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é o incêndio e seu pau é o extintor. Vai, vai. Ce spuneți voi că nu e live de seară? Cum nu? E live-ul? Cum nu e live-ul? Vrei să vezi că e live-ul? Uite, na. Live? Na. Bocciu ești. Bocciu ești, Karim. Exagerezi și tu. Exagerez. Na, zic eu că nu exagerez. Uitați live-ul, na. Nu-i live. Poți să ții până la 10 cât vreau! Ha! Dați-mă mai încet că urlu! Astăzi e zi de aia pe relaxare. Astăzi facem ce vreau eu. Pentru că mereu fac ce vreți voi. Și astăzi facem ce vreau eu. Și eu astăzi vreau să reacționăm. Andreea Mihai va oferi și un gift de membru. Uite, a primit piesa. Mulțumesc, fată. Ia stați așa că a primit o donație. Stați așa că nu e așa. Ia stați așa că cineva e în bani pe aici și nu știe cu ce să facă cu ei. Ia stați așa, așa. Ia stați voi așa. Cine e în bani aici? Ia. Rățușca. Ia. Ia rățușca lui mami. Ia. Rățușca mea, 15 euro de la Rățușca. Ia. Ia. De drumul la balanță fac manele pop. Bogdan îmi dă din nou strike. Fac banii tot anul, știți că nu mă jos, că și la horoscop. Dai drumul la balans că fac manele pop. Top pe muncă, nu din noroc. Fac banii tot anul, știți că nu mă joc. Mulțumesc, Rățușca! Ia să de ce a sus, domnișoara Rățușca. Am vrut să te surprind cu o donație așa de început. Te iubesc, mami. Mi-ai lipsit tare mult și știu că nu ți-am mai donat de mult, așa că îmi iau revanșa. Rățușca mea mi-e frumoasă, a plătit și taxele, iubita. Mulțumesc din tot sufletul, mulțumesc tare mult. Haideți cu o rățușcă pentru Rățușcă. O rățușcă în chat pentru Rățușcă. Vreți să fac live-ul de azi încolo așa cu lumina asta? Serios? Așa vreți? Vreți așa să fac? Fac așa? Rățușca! Mulțumim! Mulțumim din tot sufletul! Mulțumesc tare mult! Te pupicesc! Mulțumesc mult de tot! Să nu și noi o gură de șoc. Andreea cu 25 de ron! Bună seara, o întrebare. Nu, Andreea. Te iubești și eu din tot sufletul, dar nu, it's not. Nu mai vorbim de acest subiect. Mulțumesc din tot sufletul, Rățușcă. Astă seară, că pot să ții până la ora 10 cât vreau eu, sunt cu Rozy. E Rozy aici pe tifon, el aici se ascultă. Hei, Rozy. Așa, ne ascultă pe noi aici. Bun, astă seară noi împreună și împreună cu Rozy reacționăm la lucruri foarte horror, adică întâmplări adevărate din viața oamenilor. Adică oamenii random au filmat, pur și simplu, vrei să-ți faci un TikTok, da? Și vezi că în spate, efectiv, apare o creatură, înțelegeți? Și oamenii trimit chestiile alea la acest YouTuber care filmează chestiile astea, care le postează, whatever, așa, și ne arată nouă ce se întâmplă cu ei, acilișa. Xerb, mulțumesc pentru Baby Muffin! Bine ai venit pe comunitate, Andreea, mulțumesc pentru Baby Muffin! La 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 la! Mulțumesc din tot sufletul, Andreea! La la
subiectul respectiv o să fie banat sau are time-out, depinde acum. Deci nu mai vorbiți de subiectul ăla pentru că e nul subiectul ăla, nu mai vorbiți de acel subiect. Eu sunt fericită, mulțumesc Dumnezeu. Semn întrebării, dar mulțumesc mult. Kilogger! Mamă! Kilogger, ce faci, mă? Dar însai tot cheful, nu mă sufoca, lasă! Mulțumesc frumos, Albertica, ce-ai spus aici, ia să văd. Bună zi, dacă vrei ceva horror, te poți uita Life of Luxury. Momentan ne uităm la ce am găsit eu cu Rozy și ne uităm de ceva timp, dar nu ne-am uitat la toate clipurile și ne fascinează și ne place tare mult încât eu nu mai dorm noaptea. Dar o să-l uităm și la ăla, uite, ăla nu-l știu, deci o să-l terorizez pe Rozy și cu asta acum. Donați. Life of Luxury sunt fake rău. Atunci nu mai uită dacă sunt fake. Nu vreau fake. Astea nu-s fake. La cine uităm? Bine, oricum Răzvi nu crede nimic. Și dacă apare fantoma în față, el a zis că ia topurul și de cu ea în cap. Eu am zis, vezi că te amuțești și vezi că-ți faci de cap. Nu este Samuel Colby ăla. Nu. Ia uite câte donații. Ia. Mulțumesc frumos. Mulțumesc din tot sufletul. Alexandra, nu acum, nu, să ne uităm la de-astea scurte și frumoase, înțelegeți? De-astea scurte și frumoase, s-a blocat. De la tine, netul, tot plătește-ți netul. Tu vrei să dai bani de net acum să te uiți la mine. Cum vine asta? Plătește netul. Nu, că m-am și supărat. Vreau like-uri! Like-uri! Mai Lăzvi! Copiii nu dau like! Nu dau like? Nu! Văd eu like-urile alea cum curg așa. Like-uri! Pac. Like-uri! Like-uri! Vreau like-uri! Ne supărăm? Da! Uite, sunt aici cu Rozy. Ce mai Rozy, mai? Bine, vă pup și vă iubesc. Mai mult decât pe mine? Nu. Ne! Yes! Da! Doar să vă și jucați, am că astăzi ne jucăm, astăzi reacționăm, pentru că pe restul doare rău de tot măseluța, înțelegeți? Îl doare măseluța și nu prea, când te doare măseluța e cam nașpa, înțelegeți? Dar uite, este aici cu noi! Este aici cu noi! N-am vrut să ne lase singure astăzi. Este Iacarim! Iacarim! E iubitul tău, da, Iacarim! Cine o fi Iacarim? Iacarim! Karim e Răzvan, da, Karim este Răzvan, da. Da, Miti Taylor. Deci, reacționăm, da? Reacționăm. Împreună, vedeți că sunt foarte horror, nu știu ce ne așteaptă, nu știm ce Zi tu, Răzvi. Nu știm ce ne așteaptă. Știm ce ne așteaptă. Yes! Ai nervi? N-am nervi. Nu se spune cât timp sunteți, se spune să vă țină. Corect? Nu se spune câți ani ai, de cât timp ești, să vă țină. Așa, bun. Și dacă toți suntem aici, să-ți dau și ție partajale, Lăzvi. Ia să vedem. Hai să-ți dau fix cu aia. Stai așa. Unde e? Stai că mă am pe mine aici pe fundal, ia uite-mă. Așa, am ajuns pe partea aceasta. Opa. Așa. Și dăm pe mare, să vedem mare. Dar mai întâi să dăm partea la Lăzvi. Aici, așa. Ca să vadă și el, să audă și el. Ia să vedem. Așa iubirile mele, așa se zice iubirile lui mama. Vă papă sărica la fete. Da? Se vede bine, da? E ok, în regulă, nu? Deci, ok. Atunci, haide. Să ai la maxim și lumina stinsă, Răzvi. La maxim, lumina stinsă. Și voi Ia la să fel. vedem. Și voi la fel, lumina stinsă. Bine? Stingeți luminile. Stinge lumina, arată-mi calea. Sunt Ionuț din... Oh, ce faci, mă, Ionuțe, mă, din Black Wolf? Ce faci, mă? Ce faci? Ionuț din Black Wolf, îl știi, îl mai știi, Răzvi, pe Ionuț? Cred că îl știu, dar nu cred că am făcut roleplay cu el sau ceva. Nu. Dar mi-aduce aminte numele ăsta de ceva. Nu știu dacă e de bine sau de rău.
e copil bun. Chiar e copil bun. Haha. Yes. Ia, cum culminați, ce faci, Dugoji? Doarme ca vaca. Stai tot cheful. Lasă! Câte like-uri sunt? Ia să văd eu. Hai! 244? Nu, 960. Hai cu 900. Hai cu 1000, nu 900, că sunt Sunt 900? 60, da. Mă, eu văd 200, de ce? Păi, la tine trebuie să dai mereu refresh. Gata. Așa, bun. Sunteți pregătiți? Da sau nu? Yes. Yes, haide. Yes. Ia să vedem. kitchen when some Yeah. Vă pun și subtitrare, bine? Nu înțelegeți, vă zic eu și răzvi, bine? Dacă nu înțelegeți, bine? Bine. Hai. Ia să something vedem. pretty Hai. terrifying Hai să vedem. Hai că mulți înțelegeți English. Ia? Nu mi-a la camera. is caught on camera. Trebuie să facă goalul ca să-mi iau camera. The following video comes from Crystal and Damien, who both live happily in the house of their dreams. They had bought their home a few months ago before recently becoming engaged. To the couple, this house has become an important part of their relationship, as without it, their bond wouldn't be as strong. Although happy to be the property owners of this new house, there's something about this place that spooks them just a bit. Sometimes, things would happen that neither Damien nor Crystal could explain. For this reason, they've set up cameras throughout their house to capture video evidence of the strange occurrences. In return, they would have solid proof that what they're experiencing isn't just in their heads, but in fact, something real. It goes without saying, but what they've captured has left them deeply unsettled. On August 6th of 2022, a security camera inside their hallway captures this. Ia. It's worth noting that it was past midnight Apare when this ceva happened. picolul ăla. Take a look. Hai să zici apare. Ghost orburi! Ha! Ghost orb! Ce-o fi acolo? Nu știu. Cred că au venit ăștia la Enel. Ne-au plătit facturile. Ia, da cu speed, ia. Mamă, nu era nimeni la ușă. Although not really sure what to make of this, except that it might have been someone pranking them or some crazy person banging on their door late at night, it's the following video that scares them the most. The couple is inside the kitchen when this is captured. Ia. I don't want to keep hanging out with your friends if that's how Yeah, it fiți makes you atenți. feel at the end of the day. Like it feels more like. They don't mean to do. They're not like planning on. You know. They Do you don't. know how shitty it feels to hang out with a group of people? Ăștia se ceartă la mâncare sau ce? And they don't even want you there. They do want you there. But I'm only They there want you because there. they They like like you a lot. you. No, they don't. They That's like. the only They reason. like. Yeah, they like me. They're my friends.
friends, but but they like you a lot. They're acting fucking rude to me. They're not trying. That's just how they. Fotu-ți rasa ta! Pica farfuria, nu? Pica farfuria! Din spate! Moșcă, nu cred! Mamă, eu deschis dulapul. Sau era deschis? Explică asta! Cum au căzut asta? Explicați! Hai, Răzvit, să te aud! Cum? Cum? Hai să te aud! Haide! Ceva este, dar nu știu ce. Ce să fie? Că tu mereu ai explicație. Ce? Cu șnurul sau cu ce? Cum au picat astea? Cum au picat astea? Cu tremur? Hai că cu tremur. Cum au picat? Era cineva după dulap, împingea. Hai măi, Răzvi, n-are cum așa ceva. Nu are cum, nu există. Green screen, hai că da. Măi, adevărat, băi, nebunilor, că vine peste voi. S-a căpat ăsta pe el. Îi tremură mâna. Just as the argument was getting intense, a plate from one of the cabinets falls on its own. Following that, another plate falls by itself, but not before being flung toward Damien. It's almost as though whatever had chucked it had done so to end the argument between the two. But, as if that wasn't creepy enough, this next video is by far the creepiest. It's late at night and Crystal's alone at home. We can see her scrolling through her phone when out of nowhere, this happens. Hai, Cioby, lasă-mă cu astea. Mersi frumos, dar nu e adevărat, n-am nimic în spate. Ia? Opa. Dar ce s-a auzit ceva? Se mișcă ceva, parcă. Parcă se mișcă ceva aici. În stânga, după televizor. După TV? Acolo am văzut ceva. Uite, ce e asta? E ea? Da. Perhaps thinking that Damien would come home from work early, she waits for him to appear. But seconds pass, and no one is seen. Damien isn't there. Understandably, Crystal was shaken up, but it seems that this incident wasn't as scary to Crystal as the most recent occurrence. It's not known what exactly happened, but it's evident that whatever had just occurred has left the couple no choice but to leave their house. In a recent video, Damien explains the situation. Plânge, nu? E femeia, plânge, da, foarte. Da. Yeah. We're just outside because it's getting weird in there, and we don't feel safe being in there anymore, so we're just gonna go to a... Să-l iubesc pe ăsta e Radu. Ce faci, mă, Hai, iată-l pe el. Just Airbnb for the night, and just for the night. And then we're gonna figure out what to do. The activity has become so intense that they can no longer live happily inside their house. Sadly, they have no choice but to leave behind their dream home in the hopes that things would settle down. Feeling hopeless, they book an Airbnb and spend the night there. However, the following night, they decide to return home and try something that would hopefully solve their problem. According to them, by doing a seance, they can reach out to the supposed spirit that is haunting their house and ask it to leave. They do just that and record the entire process of the seance. Little did they know, this would be a bad idea. This is their video. Ce faci, mă, tu futu-te în gură să te fut? Mă, ce? Bă, că am crezut, iartă-mă! Mă bați pe tine, Isabela, la deschidere, am văzut eu. Am citit să mă gazez pe tine, iartă-mă! Iartă-mă, mulțumesc din tot
văzut, am citit, nu mai văd. Mă bazez pe tine, Isabela, la deschiderea, am văzut și eu live-ul și am zis să fac o vizită. Mulțumesc din tot sufletul, mulțumesc. Am zis că m-ai înjurat. Ai venit controlul, hă? Care mă auziți în chat, serios? Ce se aude în chat? Mă aud eu în chat sau se aude jocul în chat? Ce se aude în chat? Eu sau jocul? Sau videoul? Ce joc? Ce se aude? Se aude bine. Stați că dau microfonul mai tare dacă tot vreți să mă auzi mai tare, vă place și de mult vocea mea. Adică... nu e problemă să mai întâmple rate de la ceva, te pup. Mulțumesc tare mult, mulțumesc din tot spletul, spor acolo și sper să fie bine totul. Mulțumesc, iartă-mă încă o dată. Am crezut că m-ai înjurat. Ia? Care, domne, că... Ce are asta, frate, microfonul? Deci, property... E 100%? Microfon. Ce? Te aud foarte tare, adică te aud bine. Păi vezi? M-auziți bine, nu? Nu mă aud eu bine? Cine nu se aude bine? Eu? Eu spuneți tu dacă eu. Te auzi perfect, te auzi bine. Aveți o tită, aveți clei în urechi. Spălați-vă în urechi. Ne? Deci mă aud bine, da? Mă aud bine, da? Așa, perfect. Puteți să dă drumul înapoi? Mulțumesc o dată de donație. Hai să dăm drumul, să vedem că a băgat-o pasta în bețișoare parfumate. Ia. E speriată asta. Ok. Ce vrăjeală are pe ea. Dar de unde știi că e vrăjeală? Hai cu like-uri, hai. Ia. Bețișoare parfumate, am înțeles. Ce face? Meditează? Cred că meditează. Așa este, Iulia. Ia. Cum se aude? All of a sudden, the shower door begins to shake on its own. With this, the couple rushes out of the bathroom, understanding that something had gone wrong with the seance. Terrified by the incident, they leave the house and return to the Airbnb. To the couple, the safest plan for now is to stay away from home. Given what's happened, this is probably a better idea. But until they come up with another solution, their house remains abandoned. So then, with all that's happened, just what exactly is going on inside their house? Until any updates are given, it seems that this question will have no definitive answer. But as always, what's your stance on this? Paranormal or not? You be the judge. Asta nu prea a fost... N-a fost. Deci să An urban vă explorer. explicăm. Pe ăsta îl știm. Asta da. Deci să vă explicăm. Deci apare gen de la deci unul e cel mai fricoșător, cică. Înțelegeți? Dar noi îl știm pe ăsta, dar vă las și pe voi să-l vedeți, că noi îl știm deja. Nu ca o Rebecca ăla, că ăla nu mă sperie. Că dacă-s fake nu mă sperie. Named Chris Hill returns to an abandoned warehouse and encounters something far more terrifying than the last time he came there. Previously, Chris had found a place that is believed to be extremely haunted. It wasn't until looking back at the footage that he took during this exploration that Chris realized he wasn't alone.
someone or something had been watching him throughout the entire night. Whatever this was, Chris can't help but feel that the supposed supernatural entity is the reason why he felt as though someone had touched him. Not sure what to make of it and disturbed by what the camera had caught, he made it clear that he'd never come back to this place. But it seems that Chris has had a change of mind, as his most recent video shows him returning to the site. I'm back. This is probably a very bad idea. Noi? Mă duc și singur. Now, whether or not viewers have convinced him to return is unknown, but if one thing is certain, it's that Chris does not want to be here. He takes the same path he took last time when exploring this place, and just like before, when he gets to a creepy corridor beneath the building, things start to get a little strange. Wow. Yep, it's still really cold in here. Look, you can see my breath now. Look. Like, that's how you know I'm not lying. But look, I'll do it out here. Gen, aici vrea să spună că în partea aia îi scot aburi pe gură, îi scoate aburi pe gură și aici când vine nu scoate niciun abur pe gură. Înțelegeți? Uitați! Uite! You don't see my breath. But as soon as you come in here, oh my God, it's freezing. As soon as you come in here, I don't know if the camera can see that, I hope so. But that's crazy. The change in temperature upon entering the corridor is no doubt strange, but it's the following incident that's by far the strangest. When Chris arrives at the site where he felt as though someone had touched him, he's immediately overcome by a feeling of dread. Now, you don't have to look closely to notice a blue light in the distance. This is where Chris had set up the infrared cameras, which is the same spot where he set them up last time. Near the cameras, however, there's a small staircase that leads to a space below that Chris hadn't fully explored. He proceeds to check out the space and captures this. It's a weird noise in this room. That's creepy. That's creepy. There's a weird noise in this room. Ia uite, șoapte! Ați auzit, ia? Noise in this room. Ați auzit șoaptele? Șoapte, aud în noapte. Și când pune web-ul unde scrie 4. Sus? Vreți să mă pun sus? Vreți să mă pun sus? Sau mai sus? Șoapte, aud în noapte. Au. Bine. Aștept să apară o fantomă, dar nu mai apare. Aici, lângă mine. Ok, nu mă pun. E lângă tine? Păi aș vrea să fie, dar nu-i nimeni, nu există. Mi-aș dori eu. If you listen closely, you can hear what sounds like someone whispering in a deep, monotone voice. Viewers agree that this alone would have made Chris run for the hills had he listened to the audio right then and there. But it's the following incident that did just that. As he heads back upstairs and arrives at the creepy corridor, things take a terrifying turn. This is what was captured. Really creepy in here. As I walk, it sounds like people are talking. Eu și Cioby. That's just the sound of my feet echoing away. It's really creepy. Eu zic că să mă dai mai încet. Pe tine? Deci Dacă efectiv, e singur acolo el. Eu-l dau la maxim eu. Ia vorbește. Test. Ia. Și că le-am spart urechile. Gata? Ia.
Ia vorbește. Mă aud bine acum? E ok acum? Care să mă dă mai tare că-s la maxim? What the fuck? What the fuck is going on? What the fuck, man? Sunt la maxim. Nu mă auziți bine, serios? Mă lași. Eu zic că eu mă aud tare, tu încet și videoclipul tare. Ia. Acum e bine? E în regulă acum? Gata? Gata. Haideți. Haideți, Mă aud ca un rapper, auzi ce zic? Păi ești un rapper tu. Când vorbesc în engleză zici că sunt rap? Ia vorbește în engleză, hai! Păi sunt, I am a rapper. Yes, my boy! Yeah, my boy! My boy! Deci ăsta e singur aici, efectiv. E singur. Mai da, deci să mai încet? Auzi încet. Cum să mă aud încet? Deci, mă aud bine sau nu? Serios, îl opresc de 7 milioane de ori? Adică m-am uitat și eu acum, am dat sunetul, videoclipul se aude tare, tare, tare rău și tu încet, așa pe la mediu. Serios? Da. Adică față de videoclip te auzi foarte încet. Și acum? Stați că n-ați fost atenți, mai uitați-vă odată, aici. E bine, da? Deci asta e camera gen care filmează în spatele lui, nu? Da. Da. În spate, cum ar veni. E în spatele lui. Și aici să vedeți pe cameră ce se vede. Sau nu, e jos. Dar stați că nu vedeți de mine. Stați să opresc un pic camera. Că nu vedeți. E la subsol, da. Uite, da. Uitați-vă acolo, în colțul ăla. Immediately after Chris hears a noise coming from above, a piece of debris from upstairs hits the ground, sending him running out of the corridor in a panic frenzy. He arrives back upstairs, unaware that during this time, the infrared camera from below had caught footage of a ghostly figure. Vreți să mă pun sus? Seara asta a fost cu nu te auzi bine. Mă pun sus? Haideți să mă pun sus. Ce dracu are, mă, ăsta? Nu vrea să se miște ăsta de aici. Doamne sfânt!
Uite și tu că nu vrea. A, gata. Mă pun sus dacă mă vreți sus. Sus mă pun. Așa. Astea sunt bine puse aici, a? Ha? Hai, că e în regulă, m-am pus sus. E bine? Mai, băi, de nu mă dau 100% să mă auzi, să-mi bag picioarele, că deja nu mai suport aici. 100% mă dau, fiți atenți aici, că deja nu mai suport. Unii te aud bine, alții nu te aud. Măi, dar ce aveți, măi? Nu înțeleg. Măi, dar care e problema voastră? Așa e bine? Ce nu se aude tare? Eu sau videoclipul? Că eu nu mai înțeleg nimic. Unde ai fost mereu? La prășit. Urechiu. E bine așa, da? Mă las așa? Mă las așa, bine? Și videoclipul mai tare, bine? Și pe Rozy mai încet, da? 0% pe mine. Ia vorbește, Rozy. Test. Gata, așa, da. Gata. Dă o vocea mai încet. E bine acum? Mamă, de nu. M-am pus și sus. Și asta. Gata, e ok? Mă dau mai încet sau mă las așa? Vezi că le-am spart timpanele, două. Păi Rozy, vorbește încet, ce să facem? E prea încet el? Ce că e prea încet acum? Da. Gata? Ia vorbește. Rozy. Eu să vorbesc? Da! Gata. Așa, e ok? E bine. Mamă, câte de-astea, că înainte mâncam dintr-o pâine 5-10 oameni. Deci că Rozy vorbește mai tare. Da. El așa e pe vibe de ăsta calm, dacă nu-l apucă. Bine că acum îl și doare. Doare măseaua. Îl doare măseluța. Și ăsta e mai încet, gata. Before suddenly disappearing. E bine? What's even more strange is that the figure appears only seconds later after the piece of debris had mysteriously fallen on its own. Feeling beyond scared, Chris looks around to find the piece of debris that fell. This big ass box just fell on this grate. Maybe it fell from up there. Oh my God, my heart's racing. Okay, you know what? I'm gonna put the IR camera up here while I explore. That'd be a good idea. Yeah, that's what I'm gonna do. I got the IR camera set up at the top floor. By setting up the infrared cameras on the top floor, Chris hopes to capture footage of who or whatever it might have been that dropped the box. He sets up the IR cameras from below and continues to explore the place, specifically downstairs. But when Chris returns to where the IR cameras have been set up, this is captured. L-a tăvălit un pic. Ce? L-a tăvălit un pic. L-a tăvălit, eh? Ia uita și scrie aici, vezi? 10 minute
Și-o luat somn. Și-a luat somn, da. N-am ce să vă traduc aici, că aici ați văzut eu pe cameră ce s-a întâmplat. L-a tras fantoma. L-a dus la împărtășanie. Și ăsta a leșinat 10 minute pe Și a leșinat 10 minute după ce l-a tras. Exact. Oh, că te o are în gât! Te nești cu pula! O are în gât! In a swift motion, Chris is yanked by an unseen force, sending him straight to the ground and knocking him out upon impact. Minutes pass, when he suddenly wakes up to find that he's been unconscious for a while. Realizing what just happened, he grabs his things and immediately leaves the place. With all that's happened, as well as the previous incident from last time, viewers no doubt believe that something sinister dwells in this place. Whether malicious or not, the question is begged: did Chris capture evidence of a paranormal happening? Or is there something else that could explain this? Although it's hard to be sure what occurred, one thing is certain: Chris is definitely never coming back to this place again. Ia, acum, vreau eu, de fapt la tine, Rozy, ce crezi că a fost asta? Ia spune-mi, hai. Toată situația? Toată situația. Vrăjeală. Asta e Cum părerea mea? vrăjeală? Asta e părerea mea? Stai că nu stă ăsta bine și aia aici. Nu stau bine Cili și aia. Și când l-a tras acolo sus, sigur l-a tras cu o sfoară o ceva, că era întuneric, nu se vedea. Clar. Putea să-l tragă de după cutiile alea, direct, Cum bam. să-l tragă cu sfoara? Acum explicăm, cum îl tragi cu sfoara? Așa puternic. Câtă putere să ai să tragi mai huiduma cu sfoara aia? Da, dar în dreapta nu se vedea ce acolo, erau niște cutiuții. Păi o fi fost, dar cu ce l-a tras, cu macarao? O sfoară, știi unde o băga sfoară? Păi stai un pic și cum? L-a tras o prietenă de-a lui. Păi stați un pic, băi, dar stați un pic că nu e așa. Cum l-a tras cu sfoara? Câtă forță să aibă, Câtă forță să aibă să-l tragă cu sfoara, Hai, explicați voi asta, haide, hai? 10 oameni. Care făcătură, mă? Nu putea să-l tragă. Că putea să-i lase și el un pic în spate înainte să pice. Nu trebuia să-l tragă direct. S-a lăsat un pic în spate și după, bam, l-a tras ăla. De nu mă uit iar să văd. Ia asta să vedem noi cum a stat el așa un pic în spate. Ia. Unde e? Sau și-a lăsat corpul relaxat. Gen, l-a încordat să-l lași relaxat? Stați un pic că dăm înapoi. Dar ce nu dau înapoi? Stați un pic, unde era? Nu aici. Care să lași le relaxate? Ia, uite aici, ia. Aici, ia. E că mă uit iar, ia. Hai să ne uităm încă o dată, ia. N-ai cum! Nu ai cum, nu există. Nu e adevărat. A tras foarte puternic deodată, așa, bam. Vezi cum se duce corpul pe spate? L-a tras direct, dar unde că n-avea sfoară? Nu se vede nicio sfoară. Păi uite, vezi în dreapta sunt niște cutii sau nu știu ce sale. În dreapta lui, jos. Păi da, dar l-a dat. Nu există așa ceva. Așa, suntem la 3 acum. Hai să vedem, pe ăsta nu știm. This next video comes from a hospital in Argentina where a security guard had been doing the night shift when out of nowhere something pretty strange was caught on camera. E un The spital de hospital nebun, in cred question că. is known as the Finochetto Sanatorium, which is located in the city of Buenos Aires. Not much is known about this hospital, except that it might be haunted.
This notion had just become popular recently when surveillance footage from inside the hospital captured this. At around 3 in the morning, a security guard is filling out some paperwork when he looks across at the entrance and sees an old woman walking through the automatic doors. He promptly gets up and receives the old lady. According to the guard, this is exactly what happened that morning. But when looking over at the video that was taken during this time, a different story is told. This is the footage. Să deschizi ușile, nu? Parcă. Așa văzusem și eu. Ba nu, lăsa pe cineva să intre. Ce? Vorbea cu cineva. Ia. Uite. Uite, s-au deschis ușile. Da, și uite, a lăsat pe cineva să intre. Uite, s-a documentat acolo. Uite, l-a scris acolo, a scris numele probabil. Da. După a făcut semn să meargă. Uite. Da, îi arată pe unde. Și închide frumos. Pac. Mă lași. Mamă, îi dă și scaun. A murit. All the details of the security guard story check out, except for one. The old woman that supposedly walked in and met with him. No one else is seen, except the guard. Strangely though, we can see the doors opening as though someone had walked in. Further adding to the strangeness, the guard is seen conversing with someone, but they don't appear to be there or anywhere in sight. The video on its own is creepy, but it's the story that makes it creepier. It's the following detail though that makes it a whole lot spooky. According to the guard, after attending the old lady and offering her a wheelchair because of how frail she looked, she made her way to the elevator. She then told the guard she was going to the 9th floor to look for the ID and belongings of a patient who had passed away the day before. She proceeds to enter the elevator and is never seen again. As it turns out though, the name of the woman Stai un pic, which the guard had written down on his Că n-am clipboard was in înțeles. fact a S-a patient dus of the sus să hospital ia who had passed lucrurile away. unui pacient care a murit cu o zi înainte. Ăsta de-a ID-ul. intrat. Da, baba de-a intrat, s-a dus să-și ia buletinul și lucrurile ei, probabil. Gen, și-a, era moartă, cum ar veni, era fantomă. Și murise cu o zi înainte. Și s-a dus după lucrurile ei. The day before. Because of this, viewers believe that the ghost of the old lady had come to collect her things. Real or not, it's a good story. Yet, it seems that no further information is available on this video, making this whole incident a total mystery. Și-a uitat The cardul de la following video pensie. comes from Paul Dadrian. O să ne uităm la Paul Dadrian, dacă e cine e Paul Dadrian. Troy Legault, who lives happily with his family and 3 dogs inside a house that was only built 10 years ago. Yeah. Given the age of this house, Troy doesn't think that it's old enough to be haunted. However, it seems that Troy has been proven wrong in regards to this notion, as it was just recently that something very unusual was captured. Prior to this video, there have been other weird happenings in his home. From things moving on their own, to lights turning on by themselves, none compare to the following footage. On November 6th of 2022, at around 8:30 in the morning, this was captured. La 8 dimineața jumate? Ia, ce s-a întâmplat la... Mamă, dar ce se aude? Poate și vână... Ia! S-au sărat apoi jos. S-a servit de pe masă și a plecat.
Bă, mă lași? Dar cred că e subsolul acolo, nu? Da, e subsolul. Ai auzit? Da, face... Ia! Bă, mă lași? Although not much info is given on this clip, it's still pretty weird. All that is known is that no one was home when this happened. As with most viewers, Troy can't seem to explain this. But of course, what are your thoughts on this? Ghost or something else? If you caught something creepy on camera or a scary video of the video, Ia pe unul, ce pe unul, ia. Ia, chiar sunt curios. this last video comes from Anna Tan, who's the mother of a baby girl named Evelyn. It was only a few months ago that Anna's brother passed away. A murit His frasul. passing has been very painful for Anna, considering how close he was to her and her daughter. Although tragic, Anna takes comfort in the thought that he still lives on in the afterlife and continues to watch over Evelyn and the rest of her family. One day, Anna and her daughter are in the kitchen when something very strange happens. Anna takes out her phone and begins to record. This is what was captured. Ia ce-a prins pe telefon, ia. Ia să vedem. Ia. Who are you talking to? Who are you talking to? Who are you talking to? Evelyn. Who are you talking to? Who are you talking to? It appears as though Evelyn is talking to someone. Anna is convinced that her baby daughter had been in contact with her deceased uncle. This notion becomes even more believable E vorbește cu considering that a unchiul male ei. voice is heard Ah, early de-aia in nu the s-a video. speriat că îl Da, da. cunoaște, îl vedea. Da. Și se aude așa un... If you listen closely, the word respira greu. uncle can be heard. For this reason, including the fact that her daughter kept on repeating uncle over and over, Who are you talking to? Uite că și spune uncle. Da, uncle, da. Anna believes that her brother was present during this recording. Like with most videos though, I'll let you decide whether or not that's the case. All in all, although strange, this video is pretty wholesome. Thanks for watching, and I hope you enjoyed. Awesome. Cum a spus să se cheamă ăla? Paul Dadrian? Parcă așa, nu? Paul Dadrian. Paul Dadrian. Ia? E român? E român. Ne uităm la Paul Dadrian? La care se uită la Paul Dadrian? E înfricoșător? Dar poți să uite, m-am uitat un pic la ăsta, văd. Nu. Astea sunt fake. Nu-mi dați fake-uri, fraților! Nu! Lasă-o în pace, nu vreau. Nu vreau fake. Nu-mi dați fake-uri. Ne uităm la Ăla ăsta. cu clovnu. Ăla cu clovnu. Ia să uită la ăla cu clovnu. Uite ăsta. Care era ăla, da? Ăsta cu clovnu. Dar, până atunci, mă duc să fac un pișu și să văd ce face Bluey. Nu este fake. Vă las cu Răzvi. Rămâneți cu mine. Revin, bine? Revin. Ok? B-R-B. Eu vă pup și vă iubesc pe toți. Ce faceți? Cum sunteți? Cum vă înțelegeți cu fantomele din cameră?
Că știu că aveți câteva acum. E cât e ceasul? E 9? Până la 12. Dark Ghost Paranormal. Ce sala videoclipuri sau joc? Ce zonie sunt? Scorpion. Eu am o grămadă de fantome, dar am și eu câteva, dar nu prea le bag în seamă. Mă plictisesc. Ai crezut că-s fluturași? Nu-s fluturași. Da, sunteți la interogatoriu, adică eu sunt acum la interogatoriu. Iacarim? Da, Iacarim. Cine o fi fost Iacarim? Aista. Dacă eu sunt Rozy, da, eu sunt Rozy. Instagram? Dar ce la Instagram? Că eu sunt în urmă cu astea, nu le-am. Ai vrut să scrii Răzvinu Rozy. Că nu o să-ți arăți fața. Nu știu. Poate n-am față. Sunt AI din ăla. Ai, da, ai. Aoleu. Anonim, da, anonimus sunt. E anonim, da. Life for Luxury. Dați-mi un pic să-mi aranjez asta când trebuie cia. Ce voce sexy ai. Oh, dar mulțumesc, domnule Antonio. Da, Antonio. Gata. Nu uita la ăla, că ăla este fache. Fache. E fache. Ziua lui Răzvi este odată cu ziua lui Mami. Pe 24 octombrie. E odată cu ziua lui Mami. Are 24 Răzvi. Ce e fe... Mamă, câte comentarii nu știu pe care să-l citesc. Iacalim. Fă vocea lui Rozy. Dar nu sunt Rozy. Ne uităm la asta cu clown, nu? Asta e frumos. Haide să vedeți pe ăsta. Cum am cunoscut-o pe câmp. Pe câmp, mamă, ne-am cunoscut pe câmp. A fost acolo la o bătaie pe câmp. Ne-am bătut acolo cu al de-astea, porumb. Bună, Adelina, ai știut cu noi la horror, Adeline! Haide, lasă pieștile ăla în pași, Ei. On April 16 of 2020. Deci, haideți, ne uităm la ăsta, bine? Haideți, sunteți pregătiți? Pregătiți-vă că ăsta e bombă. Vă zic de acum. Pentru că de-aia ți-am zis să-l pui pe ăsta, că o scris toată lumea în comentarii că ăla n-a fost horror, nu s-au speriat. Nu? Și am zis, ia stați așa un pic. Sunt acasă, welcome back! 23, at around 12 a.m., a man named Jacob wakes up to a strange noise outside his room.
trembling with fear, Ia he gets out of uitați-vă la bed asta, hai. and encounters something that leaves him extremely unnerved. Now, not too long ago, I featured a video from Jacob, who you may remember as the man who inherited an old house and a creepy clown doll that both belonged to his grandmother. The clown doll, Ia known uitați as ce frumos, Jeffrey, n-ați vrea ăsta în cameră. because Serios, vreți un clop de ăsta în cameră? Serios? Eu sincer aș vrea să-mi pun așa un perete deasupra la calculator. Mamă, cum să spui asta, bă? La 3 dimineața, se miște așa prin casă. În Când mă casă? trezesc la 3, să nu mă mai duc eu la bucătărie să beau apă, să-mi aduc el așa la pat, să-mi dea și un pupic pe obraz, să pun înapoi pe perete. No, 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 no. N-ați vrea? No, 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 no. Sau 5 așa, No! în toată camera. Se bage și unul sub pat, unul deasupra. Da. Dar chiar voi vă uitați pe tavan când vă culcați? Mamă, Căci că nu acolo le- stau fantomele. Mamă, vezi că le dai, au și imaginația bogată. Deci fii atenți când vă băgați în pat, nu verificați stânga, dreapta, față, spate, nu e nimic. Sau sub pat, vrăjeală. Uitați-vă pe tavan. Da, chiar Dacă câți- aveți tupeu. Câți dintre voi vă uitați pe tavan înainte să dormiți? Că eu nu mă uit, frate, pe tavan. Vedeți că acolo stau, că eu am văzut de câteva ori. Nu cred, dar am văzut. Nu știu ce dracu era pe acolo, dar era ceva. Deci aveți grijă la tavan. Deci vă uitați și pe tavan. Eu nu mă uit pe tavan, aia e ideea, eu nu mă uit pe tavan. De fapt nu vă uitați, că dacă vă uitați sare direct pe voi. Nu mă ascultați, nu vă uitați. Mamă, nu vă uitați pe tavan, serios? O să adormiți așa și să auziți din dreapta la ureche o voce așa. Să vă fac așa la ureche. Cum ia, cum ia? Fix așa. Ia în fă ureche. vocea aia horror ta. Mamă, căldură la urechi mi-odată. Se aude bâzâit, nu? Nu, nu, nu. Ia. Ia. Și că taci că nu mai dorm. Ia mai fă o Ia dată. cine o zis? Ia. Ia mai fă o dată. Ia. Să vă vorbească așa la ureche cineva noaptea, vă dați seama? Să te ling așa în urechi. Să-mi dea limbă la ureche. Izuca, vino încoace, Izuca. De ce nu mai dormiți? Și vă e frică? Mor aici. Izuca, vino încoace. Bine să te ling în urechi, iubita. Așa să vă facă. Să vă zică numele. Ariana Cristina. Mama, ați avut paralizie în somn? Dar chiar o avut? Cineva oare? Paralizie în somn? Da. Dacă ei o avut... Nu știu, ați avut paralizie de asta în somn? Nu, n-au avut. Nu Uite, a avut? Da, nu. Să vedeți așa monstruleți în cameră, în colț, sau pe cap așa să meargă pe voi. Să nu vă puteți mișca nici picioare, nici mâini, nimic. N-ați avut. Las că aveți în seara asta. Mă vedeți pe mine așa cu altă față că vin și vă mănânc sufletul. Hai să ne uităm la asta, hai să vedem. Haideți să ne uităm. He gets out of bed and encounters something that leaves him extremely unnerved. Now, not too long ago, I featured a video from Jacob, who you may remember as the man who inherited an old house and a creepy clown doll that both belonged to his grandmother. Mă, ce urât The e! clown doll, known as Ce frumos Jeffrey, e. Doamne, ce urât e! because of this, Mâncă-l he tata. keeps Jeffrey lor locked al up in a dracu. separate room away from him. But then one night, something happens that Yeah. spooks Jacob out of his mind. It's close to midnight when a loud bang wakes him up. He hears a couple more noises before suddenly realizing that the sounds are coming from the room next to his where the clown doll was put. What happens next scares the living daylights out of him. Take a look. Da, acum serios, cine dracu stă în casa asta? Uitați-vă un pic la casa asta doar.
Bau! Ia, fiți atenți. Cucubau! As Jacob checks the room where the sounds were coming from, a loud noise is heard from downstairs. He looks nervously down the staircase when suddenly the sound of footsteps going up the stairs is heard. Yet, as he looks closely, no one appears to be there. He then quickly turns around to see the door opening slowly, showing Jeffrey, whose head is now in a different position. Voi vă dați seama să aveți o păpușă în casă, da? De-asta. Sau o păpușă. Nu contează ce păpușă. Și să deschideți ușa și să vedeți că păpușa aia se uită fix la voi după ce deschideți ușa. Tu ce-i face Răzvi în situația asta? L-aș lua așa de cap, îl dezmembrez, să văd dacă are ceva înăuntru, nu știu, e pe telecomandă sau ceva. Că n-are cum, e imposibil. Lea 69, te pup și te iubesc, Isabela, love you, mulțumesc Lea, mulțumesc pentru un euro, te pup iubita, te pupicesc, mulțumesc tare mult. Deci, l-ai luat și l-ai scuturat să vezi dacă e pe baterii? Îl rup direct, îl rup în două să văd ce are în el, că n-are cum să ține. Da, dar ăsta nu e pe baterii? Asta e o păpușă, n-are cum să fie pe baterii? Adică, bine, sunt și păpuși pe baterii, dar ăsta nu e pe baterii. Atunci îl fac prietenul meu. Hai măi, Răzvi! Păi dacă tot se mișcă. Că cum? Mi-aduc o sticlă de apă, o ceva. Nu vă mai spun că eu cu Răzvi, într-o seară, ne-am uitat cum să invocăm un demon. Și ne-am uitat cum să invocăm un demon. Și gen, demon, prietenul tău cel mai bun, gen. Puteți să-l faceți prietenul vostru. Prietenul vostru cel mai bun, gen, noi care suntem antisociale ăștia, care nu avem prieteni, să faceți, dar nu faceți așa ceva. Da? Nu faceți așa ceva. Position. Initially seen facing the wall, the clown is now staring at the door. Jacob quickly ends the video here and locks himself in his room until the following morning. After this night, he was absolutely certain that Jeffrey was haunted. Afraid it might happen again or something worse may occur, he decides to move Jeffrey into the basement. Deci l-a dus în subsol. You know, I think I'm definitely going to be moving Jeffrey. Like, with whatever happened last night, I don't want him near me. I'm going to be putting him in the basement, so I'm going to follow up. This is the result so far. I'm going to leave him here for now. But I think I'm going to put a camera here. Jeffrey's still here, so we're going to see if there's anything I miss. Now, unlike before, Jacob will keep an eye on Jeffrey by placing a security camera in front of him. If anything happens, he'll be notified immediately via a notification sent by the camera. Fast forward to a few nights later, and he's notified of movement inside the basement. He checks the camera's live feed and sees that the camera is moving side to side. Now, this didn't alarm him, as he forgot that the heater on which the camera was placed on top has a timer that turns it on and makes it oscillate. The heater had simply turned on during this time.
But as he continues to watch, something happens that terrifies him to his core. Watch. As the camera oscillates from side to side, the clown's arm eerily moves on its own. Seconds later, the light bulb blows out in a loud explosion, making the basement completely dark. Following that, a strange voice is heard whispering something that's hard to make out. Not much else happens after this, but everything that happened before was enough for Jacob to decide that Jeffrey should remain locked up in the basement. Jeffrey continues to be recorded in case he moves again. For now, no further updates have been posted by Jacob, but until then, this video remains a mystery. Huh? Huh? Now! This next video comes from a man whose entire home is filled with Bibles and other religious artifacts that he worships on the daily. If he's not praying, then he's most likely sitting at his piano playing a song with verses from the Bible. Pretty much everything he has or does in this apartment is based... Mamă, deci uitați câte cruci are omul ăsta în casă, în primul rând. Cum? Astea... Deci... O luăm așa, da? Cum să te atace un demon, tu fiind foarte credincios, unul la mână, doi la mână, ai atâtea cruci care te pot proteja și tu mai citești și din Biblie? Ha? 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 Ia zi! Huh? Based on something religious. Now you might be thinking that this man is simply devoted to his religion. While that's partly true, the main reason as to why he prays a lot has to do with something completely different. As it turns out, this man has been experiencing strange happenings in his home. Ever since visiting his father's gravesite at the cemetery, he can't shake the feeling that something has followed him home. Whatever it might be, he's deeply afraid of it. For this reason, he's been praying and singing religious songs more so than usual as an attempt to get rid of the evil entity that now lives in his home. One day, while taking a nap, he wakes up to a loud noise in the living room. He grabs his phone and records this. Bueno, estoy grabando este video porque estoy tratando de dormir, pero acabo de escuchar un golpe duro por allá en la sala, entonces decidí grabar porque hace días que se viene presentando cosas extrañas en el apartamento. Son las 4:13 minutos de la tarde. Deci e 4 după amiaza. Me parece muy extraño que hasta ahora están sucediendo como cosas raras. Entonces, comedor. Miren, es en el comedor. Tengo las ventanas cerradas, miren. Esto viene sucediendo hace como una semana ya. Pues la verdad se me hace muy extraño. Se me hace muy extraño que estén pasando cosas así. Feeling slightly unnerved, the man sees a set of eating utensils swaying side to side as though a strong breeze had passed by. But as the man points out, all windows are closed shut. Naturally, he was stricken with fear, but not as much as the next incident, as what happens then leaves him terribly shaken up.
A few days after Deci ați văzut cum se mișcau lingurile. Da, că nu sunt sfinte degeaba. Le ai. Sau poate tu chiar nu crezi, dar având probleme... Deci, tu nu crezi în Dumnezeu, da? Și când dai de o chestie de genul, degeaba te rogi. Pentru că dacă tu nu te rogi și când ți-e bine, degeaba te rogi acum. Deci trebuie să te rogi zilnic la Dumnezeu. After this occurrence, the man uploads a video E salvat de live-ul de re pe canal. in which he appears to be deeply distressed. Watch. Ia. Acum e 2 dimineața? Da. 2 1:45 dimineața. dimineața. 2 dimineața. Ce supărat e săracul. Uitați-vă la el ce față are săracul, e traumatizat, cred că, în fiecare zi. Ia uite. Se aude pianul. En el nombre de Jesús te ordeno que te vayas. Ea zice că în numele lui Isus mă rog, îi comandă să plece de aici. En el nombre de Jesús ordeno que te vayas. No tienes derecho de estar aquí. Ordeno que te vas. Ordeno que te vas en el nombre de Jesús. Ia uitați-vă acum, uitați-vă. Appearing to be fed up with the supposed spirit, the man tells the spirit to leave at once. But after having done so, a piano key is seemingly pressed by an unseen force. The man quickly rushes out of the room in a panic frenzy. It was now clear to him that something was provoking him. But as if that wasn't obvious enough, 4 days later, this happens. It's 3 in the morning when the Deci, man and his 4 girlfriend zile who was mai staying the night târziu, wake la up to 3 strange noises. What happens 3 next dimineața, leaves them uitați. highly unsettled. Take a look. Bueno, voy a grabar este video porque nuevamente se están escuchando en el apartamento ruidos. Son las 3 de la mañana con 16 minutos y... Aici era cu iubita lui. Da, cu gagică să aici. Esta vez no estoy solo, esta vez estoy con mi novia que por fin decidió venir a acompañarme, pues estaba asustada debido a todas estas cosas que están pasando. A chemat-o că i-a fost frică. Voy a mirar. Quédese aquí, amor, quédese aquí. Señor, amor.
Quédese acá, yo voy solo, no. Yo. Prenda la luz, prenda la luz. Todo tranquilo por acá. En el nombre de Jesús, manifiéstate. En el nombre de Jesús, manifiéstate. Tu ești Anabel pe perete? Oare și pe Anabel pe perete? Ia uitați! Ia? Deci o avea pe Anabel pe perete! Manifiéstate en el nombre de Jesús. Te ordeno que te manifiestes. ¿Qué son así ahorita, no? Una cosita. Mira, amor, mira. Así de mentiras, amor. Un vaso. Es un vaso. Mira, todos los cajones están abiertos. ¿Qué es lo que pasa aquí, Dios mío? Amor. Strangely, the wind chimes move on their own, and the kitchen appears to be ransacked. Yet according to the man, no signs of forced entry were seen anywhere in the house. Further adding to the strangeness, the man says that his girlfriend felt very ill only minutes after this incident. Whether or not this had something to do with her sudden illness is unknown. But considering what happened only days later, the man can't help but think that the spirit was responsible for this. It's late at night, and the man is once again woken up by mysterious noises when this is captured. Mă lași? Hop! Ba! Without warning, the sound of footsteps charging at full throttle can be heard heading towards the man before being attacked by an unseen presence. Scared stiff, the man stands in silence while trying to process what just happened. He then picks up his phone and ends the video here. Although undoubtedly strange, viewers find it stranger that the man doesn't turn on the lights in most of these incidents. But the reason for this, according to him, is that the lights for most of the rooms are located at the main entrance, which he stays away from as he's too scared to approach. Whether ghost or not, the man continues to pray and read passages from the Bible in the hopes that doing so would get rid of the strange presence that haunts him. Să vedem la 3. In January of 2023, a woman named Nancy Malkin had a very strange encounter with something in Mă her căcam child's pe mine. bedroom. Eu dacă eram în locul ăla, eu ieșeam măcar din casă, ziceam luați casă asta, n-am nevoie de ea. Mă duceam, stăteam pe străzi, eu nu mă uitam la așa.
Nancy says that the reason she had went up to her son's bedroom in the first place was because she saw something quite unusual on the security camera that's placed in his room. She had woken up from a nap before looking over at the camera's live feed and seeing a strange orb flying around her son's toys. It would seem to zip around in a strange way and react to objects it touched as though it had a mind of its own. Now, Nancy had been looking at this orb for quite some time. More than 5 minutes have passed since initially spotting the mysterious orb, and still, it continued to float around in the same spot. Now, curious as to what exactly was being caught on camera, she walks over to her son's room, but strangely, Ghost orb! Nothing visible could be seen with Phasmophobia! her naked eye. But on camera, she could still see the ball of light floating around the same spot. Ce? IMF ăștia, sau cum se cheamă? IMF parcă. Da, uitați Ghost Orb-ul cum merge pe acolo, ia uitați-l. Ia uite-l, In this short clip, Nancy's ia. observing the orb via the security camera's live feed on her phone. Mind you, that without the phone, she can't see anything in person. While looking at the live feed, she sees the ball of light moving frenetically. Watch. Ia uitați, ia uitați. Ești că e spermatozoid. Face drifturi. Hop. Deși ea-l vede. Now at one point, Nancy starts to communicate with the Sau-l orb. vede prin She telefon. tells it to touch her hand when something avea pretty telefonul, interesting mă. happens. The orb quickly moves away from her hand as though she had scared it. Nancy decides to leave this mysterious orb alone and call it a day. The orb continues to fly around the same spot even after she goes. But only minutes later, after rechecking the camera, the orb is no longer there. It has simply vanished. Ever since recording this, the orb hasn't shown itself again. Nancy believes that this mysterious orb might have been the spirit of a child as it kept floating around her son's toys. Perhaps it just wanted to play with them, as Nancy states. But whatever it might have been, she claims that this mysterious orb was intelligent as it responded to everything she did. To this day, she still questions what this ball of light was doing inside her son's bedroom. If you caught something creepy on camera, or if there's any ghost videos you'd like me to check out, N-am nevoie, hai. or something very strange has been going on. The man who lives there claims that whenever he's by himself, he can't help but feel as though someone else is inside. When his roommates are gone and he has the place to himself, weird noises happen out of nowhere. Now, what makes these occurrences extra strange is that they always seem to happen during the nighttime. Knowing when they usually occur, the man has his phone ready in hand and proceeds to record the following video. No one else is home when this is captured. Hej, ogólnie to od jakiegoś czasu cały czas... Hop! Cały czas coś, właśnie takie dziwne hałasy. Ma! He? Aici n-aveți ce explicații să dați, că nu e nimeni să dea drumul la apă. Era singur. No, că s-a văzut Poate în pe comandă. Păi așa. Robinet pe timer. Pui timer la robinet. What the fuck? Are aplicația pe telefon. Cum adică pe comandă? La ora 9:30 mă spăl bani. Ai, n-există. Așa am și eu, da. Își pune și dopul dacă e. Nu? Păi da, când se umple cada, bam, direct sau chiuveta. Se oprește frumos, pac. Vă așa se spele la... Ia! S-a deschis poarta, ușa? Ia! Ia! Ia închis-o iar! Ia închis-o! Ia închis-o!
Mysteriously, the bathroom faucet is left running as though someone or something had turned it on. The man shuts it off while seeming confused as to how Da, it poate turned avea on by cineva itself. costum de la verde cu green He screen. heads back to his room. Chestii. Eerily, the light switch, which had just Da. turned on, is immediately turned off. It seems that whoever or whatever was on the other end of the hall had switched off the light. Now this wouldn't be the end of it, as only a few nights later, something just as creepy happens. Yeah. It's nighttime Yeah. when the man recording hears banging noises outside his door. With his heart pounding in his ears, he records this. Ia. Nie, ja pierdolę. Nia, ja pierdan! Ia. Opa. Ja pierdan. Ja pierdole. Ia pers. Ja pierdole. Ja pierdole. Iar a dat drumul ăla. Asta are o boală cu aia. Curva! Like something straight out of a horror movie, the man peeks out Nu from his reacționa cum bedroom, trebuie. peering into the darkness of the hallway to see if anyone's there. Finding nobody inside the bathroom, the man quickly walks back to his room, but stops in his tracks upon noticing the sudden mess in Mamă, mizeria asta. the kitchen. Și nu era Appearing as înainte. though a Uite, ia uitați. massive earthquake had struck the place. The man runs back into his room in full terror before ending the video. What happened that night has left him shaken up. It's unknown if the man Ja continues to live inside the pierdut la apartment, curva. as no updates or new videos have been posted. But as with most videos, I'll let you come up with your own conclusions. Is something living inside this man's apartment? Or might there be an explanation for all that's happened? Alte explicații ce aveți? Eu cred în fantome. Ia. One! In this next video, two friends are hosting a live stream when something pretty spooky is captured live. Now the two boys in this video often do făceau live live. streams while playing video games Făceau late at live? night. Da. It just so happens erau that this live particular ăștia. incident took place during an all-nighter, where around 5 in the morning, a strange noise is heard in the kitchen. Mamă, că știu The acum two la și poate usually apare play in the ceva din living room, spatele meu. so the noise was Mamă, close mă by cac when it pe happened. mine. The boys thought it was a Madalina, family member mulțumesc who was pentru grabbing muffinul morning ăla, te snack, so pup! they shrugged it off. and Mulțumesc didn't think tare much of it. mult! But later on, something obicei. happens that grabs their full attention and prompts them to end the live stream Să vină toate fantomele la mine while aici. playing in the dark. Hai This că... happens. La mine? Nu. Deci ăștia erau live. Ăștia erau live. I understand. S-a deschis? S-a deschis frigiderul! Era foame. Da, chiar mai știți TikTok-ul cu perdeaua? Aveți TikTok-ul să mi-l dați cu perdeaua? Să-l dați, puneți-l pe media, vă rog frumos. Gen, nu videoclipul, tot TikTok-ul, gen link-ul vreau, cu perdeaua. Mamă, Rozy, să vezi ce mi s-a întâmplat. Perdeaua? S-a mișcat perdeaua în timp ce eu făceam live. Și Blue nu era acolo. Că eu îl închideam pe Blue aici, în dormitor. Nu, Marius, că mi-au o strike. De la muzică, de la astea. Ia că se zice să închidă ușa. Hop. Mamă! Dacă se întâmplă ceva în casa mea, filmați. At first, the fridge door seemingly opens on its own, as though someone had gone over to grab a snack.
At least that's what the two boys thought, considering that one of them has a brother who wakes up around this time to cook something up. Thinking that he left the fridge door open by accident, one of them gets up to close it. But as they walk back, this happens. A chair swiftly moves on its own by more than a few inches, causing both friends to freeze in their tracks. It was at this point that they both knew that something unexplainable had occurred, something supernatural. Viewers believe so too, but as always, I'll let you be the judge on that. Had something paranormal occurred, or had something else happened here? Era fantoma nemâncată. Nemâncată, ai? Thanks for watching, and I hope... Ia, aș trimis aici ca să văd. Ia să văd. Ia, trimiteți aici să văd. Trimiteți aici. Mamă, ce la... Nu mai spama, Alex! Vreau să văd aici pe media. Cu perdeaua. Nu? Hai, lăsați așa atunci. Mai mă ține bunii cu Paul de Adrian. Deci dacă nu-mi place, nu mă mai uit. Si? Da, mi se pare că am văzut eu niște videoclipuri de ele. Nu sunt, nu? Atunci nu ne uităm. Chiar nu. Adică astea par cât de cât adevărate, dar astea lui ăsta, nu știu. Vedeți? Iisuca, de ce nu mai joci? Astăzi nu ne-am jucat horror pentru că îl doare rău de tot. Dar chiar cum ți este acolo? Te mai doare? Acum e mai ok. E mai ok? E mai ok, da. Rezist. M-aș fi jucat cu Rozy Devour, doar că suntem doi și nu ne putem juca în doi Devour. E greuț în doi, da. Nu. Ce era Cataroma? Nuke Stop 5 sau Nuke? Ia. Mamă, asta ce mai... Ceva de genul, tot ca asta, nu? Tot un canal de genul. Ia să vedem ce au ăștia. Ia să vedem ce au ăștia, ia. Mamă, mă sperie astea. Mamă. Trei. Astea chiar sunt adevărate și astea? La care să ne uităm? Investigator SF. Ce e ăla? Ce este investigator SF ăla? Investigator SF. Ce că-s fake astea. Da. Nu ne uităm. Bă, Cataromo! E fake. Nu, sunt fache astea, nu sunt bune. Fache, not good, na. M-am spus, mă jucam cu Rozy, dar... Uite, ia. Uite, da, uite, ia uitați, ia stați așa. Stați așa. Să vedem dacă se deschide, da, nu se deschide aici. Deci stați un pic așa. Ia. Ai văzut cum a făcut? Uite. Eu nu văd. Uite pe media la mine acolo. Ia. Stai așa. Trebuie să schimb eu asta, Cilea. Aha, gata, ia. Opa, stați așa să vedeți și voi. Man. Ia uitați. Fiți atenți, ia uitați-vă. Uitați-vă, se vede? Da, se vede. Uite. Ia uitați. Aici. Eu când ți-am spus, Răzvi,
Mamă, dar direct așa, bam. Ai văzut, uite. Și după nu s-a mai întâmplat nimic? Nu. Nu s-a mai mișcat. M-am dus acolo efectiv și așa a rămas perdeaua până dată la o parte. Nu era deschis geamul, nu. Nu, că după cum se poate observa, nu era vară, eram îmbrăcată gros. Nu era vară, nu aveam geamul deschis. Și eu, plus de asta aveam aer condiționat, nu țin geamul deschis, că vine șirbul. Eu nu țin geamul deschis și uitați. Life of Luxury, mam. Oh, stați că cine știe ce era pe acolo. Ce? Ce e la Life of Luxury? Nu știu, ia să văd. Life of Luxury. Mamă, ce s-astea mâncavar. Ia his dimension. E fake, e fake. Ei, fake și asta e fake. Ia, stai că vă zic. Toate? Ia, stai să vedem. Astea-s fake, mă! Ce? Nu există așa ceva. Asta care dansează poate că da, asta, uite. Se vede la tine? Da, nu? Da. Video. Calm down. Astea-s fake, mă. It's fake, asta. Number 26, wooded trail. While walking a wooded trail near their house, Redditor Angel of Souls 25 hears a strange sound. Sunt fake astea, măi. Astea-s fake. Sunt fake astea. Și că-s fake zic de la început că e totul aranjat. Divertisment, cum ar veni, la mișto așa. Da. De divertisment. Da. V-am spus că m-aș fi jucat cu Rozy. M-aș fi jucat devour, doar că suntem doi. M-am uitat la Samy și Colby ăla. Îți trimit în privat un video. Ia Cataroma, arată. Ia. Ăsta? Ia să vedem cine a dat Cataroma aici, ia. Paranormal enthusiast James White has a very spooky business. He professionally arranges and hosts seances in allegedly haunted and abandoned buildings in Toronto, Canada. James is hosting a seance at the historic Lambton House with a group of curious participants. The Lambton House is a former inn that was built in 1860, and it is said to be extremely haunted. Now James White and his group are about to witness something absolutely terrifying. Ce a văzut ăla? Au văzut ceva în spate? Ăștia gen chiar vor să să contacteze. Da, exact, da. Văd că fac un ritual să țin tot fac un ritual ăștia aici. Da. Da, uite. Uite, vorbesc cu spiritism, așa. Spiritism. Mamă! Why did you shirt it back? I did not move it. Oh. Something just pulled. Yeah. Keep your hands together. Keep your hands together. Did we grab them as soon as he fell back? Do not break. Okay, really? It did break when he fell though, because he got that far back. Okay, so did somebody actually pull your shirt? Yeah, like he tipped backwards. Yeah. Somebody pulled your chair? Yes. While in the middle of a seance, one participant is forcefully yanked backwards Mama, out of his cum l-a chair luat? by an unseen Mamă, l-a force. tras direct. Is it a male? The door behind me was open, and I had my partner sitting beside me, and we had the door, like the door was open behind us, and we thought we heard something back there.
but nothing was there. So we turned, and I looked, and I saw nothing. So I turned my head back towards the group, like the circle, and we're all holding hands. And then all of a sudden, I just felt like this force just come and pull me back, and it was like aggressive. Like aggressive. It wasn't like calm, it was aggressive, like it was trying to kill me or something. I don't even know. My feet were like flat on the ground. I wasn't moving. I was holding hands with the people beside me, and it just pulled me. And it like felt like someone was coming up behind me, like standing up behind me as I'm sitting in the chair, and like taking my shoulders and like pulling me towards the mirror. It was crazy. Fellow participants and eyewitnesses from the seance took to Instagram to share their stories about the incident. One seance witness had this to say about the strange event. Mom! I sat across from him when this happened, and it was fantastic to see. Another witness says, I was there. Another epic seance with @JamesWhite seance. So did James White capture evidence of an unknown entity aggressively grabbing an innocent visitor at the Lambton house? I leave it up to you to decide. Is it a male? Scream. YouTube channel D's Dark Adventures says that an anonymous fan emailed her about a very creepy experience he had while driving home late one night. The dash cam video shows the man driving down an isolated country road in the middle of nowhere. Suddenly, he spots something that makes his blood run cold. Yeah? Mom! Excuse me, you need help? Mom. What the? Hey, Mom. Mom! The driver suddenly spots a woman walking all by herself in the middle of the night. As he Era gets closer, he's murdară! horrified when he sees that the woman Sânge, is covered sânge, in da. blood. Worried Da, for her uite. safety, he rolls down his window and asks her if she needs help. Și a început să țipe. Excuse me, you need help? After which, she lets out a blood-curdling scream. What the? Mom. At this point, the man notices that the woman appears to have no eyes, only black sockets. Terrified by her reaction and appearance, the driver quickly just gets out of there. He says that he called the police, Deci, but they avea never ochii? found this mysterious Nu woman. avea ochi deloc. Nu avea gen Era ochii. negru. Era negru, da. And what would you do in this same situation? What the? The Woman in White. Nuke's Top 5 viewer and paranormal investigator Mark Reyes emailed me about a video that he captured with his family while on a ghost hunt at the Evangelical Spiritual Church in Cicero, Illinois. The church was once used as a funeral home and is said to be extremely haunted. It's the middle of the night and Rick and his family are investigating the church when suddenly their EMF meter detects something that they can't see. What happens next is truly chilling. Are you afraid? Doar să-mi arate ceva vizibil, nu că îmi face așa. That room over there is scary. Have you seen it? This one, come here. This one. This is a private office. So you can't be in there. No, I'm saying that it's open because we could. Did you see it? A woman who seems to be wearing a white gown can be seen standing behind the family on the far side of the church. Ricky says that his daughter felt a presence as she looked back, but that none of them actually saw the mysterious woman at the time. It wasn't until they returned home that they discovered what they had captured. Asta nu știu ce să zic, So could this eerie figure possibly be the spirit of one of the people who passed through Că the asta funeral fix s-a home? uitat. Let me know what you think. We need scary videos, so if you see something that you Hai mă, think would be dă perfect ceva for să the mă top cac five, pe mine send aici it de to us at frică. nukestop5 Mamă, at ce... gmail.com.
the burial mounds. Paranormal investigator Ian from the YouTube channel Midwest Ghost Hunter is back with another investigation. This time at the mysterious Native American burial mound at the Crowing River in Minnesota. În pădurile astea? Nu vreți să mă duc cu Rozy să filmăm de-astea așa? Să vedem dacă există? Mă vezi pe mine cum țip pe acolo? Mamă, eu abia aștept să mergem în locuri de-astea. Mi-am place. Dar să vedem ceva, nu așa degeaba. Lăsați-mă cu hoia baciu, că nu există nimic acolo. Vrăjeală. Și că nu-i nimic acolo. Many people claim to have experienced terrifying paranormal activity at the burial mounds. Some have heard the strange sound of phantom drums and disembodied voices, and some visitors even claim that they have seen glowing apparitions at the site. Curious about the claims, Ian decides to do an overnight investigation in the hopes of capturing paranormal evidence. Things quickly take a very creepy turn as Ian searches for one of the burial mounds. Very creepy turn. Man, walking through these woods, I feel like anything could just pop out at me right now. Like, from anywhere. Era în dreapta acolo ceva. Bears, Bigfoot, ghosts. Ah, Bigfoot, te vezi. Crazy, I thought I heard something behind me. Mamă, ce m-a speriat Rozy. Who's over there? Nu, că e de pe canalul altora, Rozy. I thought I heard something, but I'm not sure. Oh, holy shit. Okay. All right. Okay, I don't know, man. Maybe I'm not going crazy. I don't know if I should try this, but I'm gonna try walking backwards because I want to see what's coming up behind me. Păi nimic interesant la ăsta. Backwards because I don't know what's ahead of me. Plictisitor ăsta chiar aiure. Lăsați că ne mai uităm și data viitoare. Ne mai uităm și data viitoare. Ne căcăm pe noi. Data viitoare ne jucăm. Nu știu, poate găsim un joc horror. I don't know. Trebuie să găsim. Ia să vă arăt, Ciușco, ce mi-ai dat. Uite la link-ul ăsta, minutul 31. Stai și să văd. Ia. Dar-l știu pe ăsta. 31 și cât? Și 8 secunde? Ia. Oh. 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 Ia. Ia, stați să vedem. Să le închidem pe ăsta și pe ăsta. Și dăm la ăsta și îl dau ție imediat. Ia. Așa. Mi-am închis și live-ul eu. Stați un pic că mi-am închis și live-ul eu. Așa. Mi-am închis și live-ul. Așa, gata. Bun. Așa. Hai, fă, Vasilico, n-aveam de unde să știu, fă. Ce am prin calculator. Na. De ce merge așa greu? Așa. Asta e. Gata. Ia. 31 și 8 a zis. Da? Pune și noi la 31. Și atât, ia. Bernard, I just want to say that I'm sorry about the life that you lived. Holy fuck! Oh my god! Holy shit! Oh my god, holy shit! I'm getting out of here. Oh my god! I have never been that jump scared in my fucking life, guys. I swear to God. Holy fuck, I gotta go downstairs for 2 seconds.
Are you fucking kidding me? How do you explain that? Guys! I don't know what to do. I'm just walking around, guys. I don't know what to say. I asked him to do that. I cannot believe that happened, guys. That's been open the entire fucking time we've been doing this. There's nobody here, I promise, guys. I promise. I swear to God. I asked him to do that, though. Bernard, if you can hear me, thank you. Thank you for letting me know you wanted me to leave your room. I left. I hope you understand that. We're just trying to get your story out there. I've never felt so tingly in my life. My hands are numb. My lips are numb. I feel like I can't move my face. Oh my God, my arm's getting tired from this camera, too. I promise you guys, that's... O să ne uităm și la ăsta cândva. Dar până atunci, da, o să închidem live-ul aici. Eu vă pupusesc, vă iubesc din tot sufletelul și să aveți, așa zi. E vineri? Vineri, da. Să aveți un weekend excelent și frumușel și așa ca voi. Și vă iubesc din tot sufletul meu. Și ne auzim data viitoare la un live cu FIVEM, bine? Vă pupi, noapte bună, vă mulțumesc pentru donații, vă mulțumesc pentru membru, vă mulțumesc pentru tot. Vă pupișesc pe toți. La revedere, drăguții mei, frumoșii mei. Vă pup și vă iubesc. Și